Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate. Împreună cu un grup de studenți vom discuta astăzi despre câteva modalități de restaurare morală și spirituală care pot conduce la libertatea spiritului uman. Dezbaterea a fost deschisă de către un student care m-a întrebat următoarele. Ne puteți spune, domnule profesor, dacă libertatea spiritului nostru, adică libertatea lăuntrică, este condiționată de factori politici, economici, juridici sau de celelalte forme de libertate? Dragii mei, libertatea lăuntrică poate exista și se poate manifesta cu sau fără stat de drept, cu sau fără libertăți și drepturi cetățenești, spre deosebire de orice altă formă de libertate care suferă în absența democrației. Îndrăznesc să afirm că în cazul libertății lăuntrice avem de a face cu o problemă de conștiință și de mentalitate în care un rol decisiv îl joacă modul în care spiritul nostru reușește să se elibereze de robia lucrurilor materiale și a firii pământești, adică a poftelor cărnii trupului nostru. Starea de libertate e pacea spiritului evadat din robia păcatului. E bucuria interioară a trăirii valorilor morale divine în mijlocul unei lumi bulversate de interese materiale și spirituale obscure, dar și de compromis moral. Un student foarte activ în dezbaterile noastre a intervenit din nou, întrebând dacă există o condiționare mai specială a libertății spiritului de calitatea conștiinței morale a individului. Dragii mei, conștiința morală se naște și se dezvoltă în fiecare om pe măsură ce acesta cunoaște și interiorizează valorile morale, regulile de viață, inclusiv normele morale pe care le asimilăm în cei 7 ani de acasă, în familie, în școală și societate, ne alimentează conștiința morală. În momente limită sau în situații deosebite, conștiința morală generează în sufletul nostru procese de conștiință, încheiate cu mustrări, regrete și remușcări sau cu o atitudine de lehamite față de norme, valori și coduri etice. Pe de altă parte, conștiința morală implică și manifestarea în viața noastră a sentimentului de responsabilitate față de propria conduită. Starea morală și libertatea noastră față de vicii va fi în funcție de deciziile pe care le luăm, de trăirea valorilor și standardelor morale asumate drept convingeri lăuntrice. Un student a intervenit nerăbdător în dezbatere. Să înțelegem, domnule profesor, că în conștiința noastră morală se întâlnesc standarde morale proprii, primite prin educație, cu cele divine, sugerate de Duhul lui Dumnezeu și cu dorințele firii omenești, adică ale cărnii trupului, iar responsabilitatea deciziilor ne aparține în plan comportamental? Dragul meu, în conștiința morală se întâlnesc toate cele 3 categorii de standarde morale amintite de către tine. Iar noi avem libertatea să alegem să ne comportăm cum dorim. Conștiința morală poate fi
o poartă deschisă pentru vicii sau poate fi ghidul nostru de conduită spre restaurare morală și spirituală, dacă alegem să umblăm pe calea desăvârșirii sau a devenirii, cum spun filozofii. Dacă ne racordăm conștiința la valorile morale divine, aceasta are capacitatea de a separa binele de rău, sesizându-ne asupra nocivității unor realități din lumea fenomenală, cât și asupra viciilor care ne pun în pericol libertatea spiritului și ne ajută să devenim făpturi noi în Hristos. Când sunt confruntați cu anumite situații jenante din punct de vedere moral, prin acțiunea conștiinței morale și a Duhului Divin, cei restaurați prin Hristos se rușinează și roșesc în obraj. Dragii mei, dacă suntem deschiși la sugestiile venite din partea conștiinței morale restaurate și a Duhului lui Dumnezeu, putem adopta un comportament de care să nu ne fie rușine, care să ne permită afirmarea curajoasă a libertății individuale față de orice factor de constrângere, să ne ajute să refuzăm orice tentație care ne poate vicia existența. Domnule profesor, vă rog să insistați puțin asupra problemei responsabilității, pentru că eu am impresia că neasumarea de responsabilități este cauza marilor probleme de natură morală și spirituală cu care se confruntă mulți indivizi în epoca noastră. Restaurarea morală presupune să ne asumăm de bunăvoie responsabilități? A întrebat o studentă. Dragii mei, restaurarea morală și spirituală, având ca efect afirmarea libertății printr-un sine regenerat, presupune ca persoana să opteze de bunăvoie pentru un proces de curățire lăuntrică a tuturor componentelor sufletului, asemănător acțiunii de curățire a unei fântâni, prin care se aruncă mizeriile și mâlul ce infectează apa stătută și blochează izvorul de apă proaspătă venit din adâncuri. Eliberarea sufletului de sub hegemonia firii pământești, adică a poftelor cărnii, are urmări benefice pentru toate componentele ființei umane, de la schimbarea conștiinței de sine și a conștiinței morale, la o nouă atitudine, un nou comportament în relațiile cu semenii, noi trăsături de caracter și personalitate, promotoarea valorilor morale care nasc virtuți, un nou spirit călăuzit și hrănit duhovnicește, liber în modul cum se raportează la realitatea materială și un trup eliberat de robia instinctelor, poftelor și dorințelor neziditoare. Se pare, dragii mei, că există un raport direct între afirmarea hotărâtă a libertății spiritului nostru și scăderea dependenței noastre de hegemonia materiei, inclusiv a trupului de carne. Vreau să fiu cât se poate de direct și să afirm că omul cu spirit liber nu mai trăiește sub hegemonia organelor genitale, a compromisului moral și intereselor materiale obscure. Dragii mei, timpul acordat întâlnirii pentru astăzi a expirat. Mulțumesc pentru atenție. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate?
Vom discuta despre relația dintre libertatea spiritului și compromisul moral.